Navigând pe ocean, Tudor, exploratorul, întâlnește niște delfini și balene micuțe prinse din greșeală într-o plasă. Acestea, zbătându-se, îl roagă pe erou să le ajute. Eroul taie plasa, eliberând delfinii și balenele micuțe. Mulțumim din inima, bun! Mulțumim! Îi spun animalele salvate. Drept răsplată, noi te putem duce pe insulele de unde primăvara nu mai pleacă niciodată, fiind prietena lor nedespărțită. Este vorba despre insulele Canare. Am auzit că acolo sunt comori nemai întâlnite, spune eroul nostru. Da, așa este. Însă pentru asta trebuie să mergi la Marele Vrăjitor. El este singurul care știe secretul acestor comori. Însă trebuie să fii atent. Acesta este stresat și nefericit deoarece nu are nici un prieten. El se poartă urât deoarece este chinuit de sentimente și stări negative. Pentru că ne-a ajutat, noi îți putem deveni prieteni și te putem duce la vrăjitor. Așa, eroul nostru a ajuns pe o insulă magică, răsărită în mijlocul oceanului, alături de surorile sale, insulele Canare. Pe această insulă, timpul stă în loc, deoarece aici este mereu primăvară, îi spuse o voce. Cine ești? Întrebă eroul. Sunt vocea frumuseții plajelor, a curcubeului, a florilor minunate și a munților negri minunați. Deodată apare vrăjitorul cel chinuit de sentimente și stări negative ca stresul și nefericirea. Ce dorești? Îl întrebă vrăjitorul pe un ton răstit. Am venit să găsesc comorile insulei. Prietenii mei mi-au spus că ești singurul care știe unde se află ascunse. Dacă vrei harta comorilor, trebuie să-mi răspunzi la o întrebare. Spune-mi ce trebuie să fac eu ca să am prieteni. Îl întrebă vrăjitorul. Nu știu. Chiar nu știu, îi spuse eroul nostru mirat. Vrăjitorul pe loc îl transformă într-o șopârlă. Pericol! Ajută eroul să redevină om și să găsească o comoară. Bravo! Bravo! Așa este! Cu ajutorul tău, eroul înțelege că oamenii sunt răi cu alți oameni, deoarece sunt chinuiți ei înșiși de sentimente negative. Bravo! Ai ajutat eroul să își păstreze încrederea în sine și să găsească o soluție. Nu-i nimic, își spuse eroul în sinea lui. Voi rezolva problema. Totuși, până atunci... Și eroul început să se cațere pe copaci și să sară de pe o frunză pe alta, bucurându-se de fiecare moment petrecut în stare animală. Odată devenit șopârlă, a devenit mult mai agil și a reușit să facă exerciții pe care până atunci nu reușise să le execute. Niciodată nu ar fi putut să sară de pe o crenguță pe alta, dar acum... Și totuși, lui era dor de forma lui umană. Când se plictisi de acrobații, se apropie de mare și strigă pe prietenul lui delfinii și balenele micuțe. Delfinilor! Balenelor! Deodată atenția îi fu atrasă de apusul de soare, minunat, și pentru câteva clipe uită de starea în care era. Vai, parcă acum ești mai drăguț! Râseră prietenii lui de el. Eu nu sunt foarte încântat de noua mea înfățișare, spuse eroul, păstrându-și totuși încrederea în sine. Te vom ajuta să te întorci în timp și să vorbești cu căpetenia poporului ce locuia aici odinioară. Ei sunt niște oameni înțelepți și doar ei te pot ajuta, deoarece doar cu înțelepciune poți rezolva orice problemă. Ascultând acestea, eroul nostru se trezi pe aceeași insulă ziua în amiaza mare. Descoperi că este destul de interesant să fii șopârlă, deoarece viața are mai mult gust în armonie cu natura. Și totuși, i se făcu dor de forma sa umană. Mergând pe insulă, ajunsese la o așezare unde trăiau niște oameni mândri și frumoși, cum nu mai văzuse niciodată. Și nu mică-i fu mirarea când descoperi că aceștia respectau pe toți oamenii și toate animalele, zicând că oricine poate avea talente ascunse pe care nu le poate ghici nimeni, fără o cunoaștere mai atentă. Astfel, el, o mică șopârlă, ajunse să discute cu căpetenia tribului. Mă poți ajuta, mărită căpetenie? Am fost transformat în șopârlă de către un vrăjitor. Ce vrăjitor diabolic a putut face o asemenea faptă urâtă? Un vrăjitor fără prieten, care mi-a poruncit să-i dau rețeta prieteniei. Probabil că vrăjitorul era chinuit de sentimente negative. Nu îți face griji, te voi învăța cum să-l îmbunezi și să deveniți prieteni. Astfel, căpetenia îl învăța pe erou tot ce era de știut despre sentimentele și stările oamenilor, pentru ca acesta să-l poată îmbuna pe vrăjitor. La sfârșitul lecției,
Eroul se trezi înapoi pe plajă, în fața vrăjitorului, cu superbul apus de soare în spate și micul deșert arid în față. Știu să-ți răspund la întrebare. Îi spuse el vrăjitorului. Pentru a avea prieteni, trebuie să ai încredere în tine și să înțelegi sentimentele negative care te chinuiesc. Astfel vei fi plăcut de cei din jur și vei avea o mulțime de prieteni care te vor ajuta să fii fericit și să reușești mai ușor în tot ceea ce îți propui. La auzul acestor cuvinte, vrăjitorul s-a îmbunat și, drept răsplată pentru sfatul primit, l-a transformat pe Tudor exploratorul înapoi în om. Eroul, fericit că și-a făcut drept prieten un vrăjitor puternic, s-a îmbarcat pe o corabie și a pornit spre o altă insulă pentru a descoperi noi comori.